Doamne, nu-ți cer nimic, vreau doar să-ți mulțumesc pentru tot. Îți mulțumesc, Doamne, că mă iubești mereu, că mă ierți mereu, că niciodată nu m-ai părăsit. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine, că ai mers cu mine oriunde am mers, că m-ai sprijinit când am căzut și că m-ai ridicat când nu am mai putut să mă ridic singur. Nu-ți cer nimic, Doamne, pentru că am înțeles că ceea ce Tu îmi dăruiești este mult mai bun decât ceea ce îmi doresc. Îți mulțumesc că m-ai ținut sănătos, mulțumesc pentru familia mea minunată și pentru prietenii buni și frumoși din viața mea. Mulțumesc, Doamne, și pentru greutățile, grijile și problemele prin care am trecut. M-au făcut mai înțelegător, mai umil, mai frumos la suflet și fără ele nu aș fi fost omul de astăzi. Mulțumesc pentru fiecare zi pe care mi-o dăruiești. Mulțumesc pentru tot ce faci pentru mine și pentru familia mea. Mulțumesc că nu ne-ai lăsat niciodată la greu, ci ai stat lângă noi. Mulțumesc, Doamne, că la greu ai suferit cu mine, la supărare ai plâns cu mine, la fericire te-ai bucurat alături de mine. Pentru că doar Tu, Tată iubitor, îmi simți și durerea și bucuria ca și cum ar fi ale Tale și le trăiești și Tu alături de mine. Îți mulțumesc, Doamne, că mi-ai dat sănătate și putere să înfrunt orice obstacol din viața mea. Îți mulțumesc că mi-ai întins mâna și că ai mers împreună cu mine pe drumul vieții mele. Pentru toate, îți mulțumesc.